deblocarea drumului este decizia corectă, o să-mi o asum eu. Nu o să mai las pe nimeni să ia această decizie, ca să fiu foarte sigur. Și vom folosi la maxim posibil procedura convoilor care să ruleze controlat, dacă vor apare situații foarte, foarte grele. Aveți informații conform cărora ar fi și probleme financiare aici la prefectură în Buzău, ținând cont de banii destinați, alocați situațiilor de urgență, respectiv de zăpezire în cazul de față, dacă ar fi fost cheltuiți înainte ca să vină iarna, dacă existau acele fonduri alocate, pe ce au fost cheltuiți, adică vă gândiți să vă uitați și la capitolul acesta? Vă asigur că ne uităm la tot. Există informații că nu există foarte multă motorină în unele zone, aproape deloc, de aia vă întreb. Nu, în primul rând, fondurile pentru dezăpezire nu sunt la prefectură. Asta e categoric. Fondurile prefecturii pentru situații de urgență. Nu, fondurile pentru dezăpezire sunt la consiliile județene. Asta este limpede. Dar o să ne uităm cu atenție la orice. Nici acum nu vreau să facem din prefectul din Buzău inamicul numărul 1. Eu încă mai am încredere în el. Sper să dovedească zilele următoare. Am văzut că ați avut dubii și la prefectul de Brăila, care vă spunea că a dus pâine până și în satele izolate. Nu, am avut dubii pentru că n-am înțeles cum a ajuns dumnealui. Ulterior, am înțeles că nu dumnealui, sau poate a corectat, nu dumnealui a ajuns acolo. Primarii, ca și aici, primarii s-au descurcat cu tractoare, normal. Din moment ce nu poți să ajungi pe drumul județean, fiecare s-a gospodărit, am și obligație, și primarii au obligație, cu tractoare și cu alte mijloace peste câmp și au adus pâine în sat. Sunteți sigur că e pâine în sat? Credeți că merită reverificată informația? Vă asigur că imediat după ce plec de aici sunt primarii din Brăila. Primarii respectivi. Puneți-ne pâine. Aveți de gând ca, eu știu, după ce se termină discursul de mine, să...